Bă, trebuie să recunosc că pandemia asta nu mi-a prit prea bine. Bine, nu cred că i-a prit nimănui prea bine, dar ce vreau să spun e că cei 2 ani și ceva de pandemie m-au adus într-o formă de neinvidiat. Bine, nici înainte nu eram într-o formă de invidiat, dar făceam progrese. Începusem să ies de la alergat o dată la 2-3 zile, ba chiar să mă duc la sală ocazional. Poate nu eram pe drumul cel bun, dar cu siguranță eram spre drumul cel bun. Și apoi a venit pandemia. Parcurile s-au închis, sălile s-au închis, unde să mă mai duc? N-am unde să mă mai duc. Mă rog, între timp s-au deschis atât parcurile cât și sălile. Dar eu paranoic sau doar căutând scuze ca să nu mă duc eram: ce-ai, bossule, unde să ies în parc, ești nebun, umblă COVID-ul pe străzi, ești diliu. De ăsta nu mai zic că cred că colcă-i acolo de COVID, ce-ai? Acum trebuie să recunosc că atitudinea asta m-a scăpat de COVID. Sau cum ar spune Vijay, nici COVID-ul nu se lipește de tine, fiul al drecu. Dar de ce nu m-a scăpat sunt cele 10 kg pe care le-am adunat în cei 2 ani de pandemie. Bine, ale dracu kilograme au venit așa pe nesimțite și cum n-aveam cântar acasă, nici nu mi-am dat seama că le-am adunat. Însă, la un moment dat am fost la o tipă acasă și asta avea un cântar în baie, așa că zic: bă, ia să vă știu care mai e situația. Dar ce să vă mâncați aș gura ta că cântarul era stricat, stătea să sară de 3 cifre, zic. Tai să-mi bag, nu că nu se poate, nu că sigur e stricat, ești nebun. Dar ca să fiu sigur, a doua zi mi-a luat cântar. Mă urc pe el, dar ce să vezi, frate, și ăsta era stricat că mi-a arătat la fel, zic. Nu că nu, trebuie să slăbesc, ești nebun. Așa că poc, direct abonament la sală, Nina asta la discuție, zic. Gata, bossule, nu mai gata, s-a terminat șmecheria. Bine, nu chiar da cu de luni, că vorba aia azi e miercuri, cine dracu să duce la sală de miercuri? Bine, acum sala ca sala, degeaba te duci la sală dacă după ce ești de acolo bagi tine burger, șaorbe și cartofi prăjiți, așa că zic. Bă, gata, s-a terminat și cu șaorma, două dracu. Mă duc acum să-mi iau una, că vorba aia, orice dietă începe cu o șaorma, dar de mâine gata, o dau pe salate. Acum, intenția a fost bună, nu aia cu șaorma, evident, aia cu salatele. Ba chiar am fost la magazin, mi-am luat salată, ceapă, pătrunjel, roșii, castraveți și am ținut-o pe salate de-astea vreo 2 zile. Dar apoi mi-am dat eu seama că nu e chiar așa ușor să trăiești doar cu verdețuri. Și, din câte am citit pe internet, ai nevoie de proteine, grăsimi, nutrienți, macronutrienți și alte de-astea, așa că zic: tai, ce vorbești, frățică, că asta e direct matematică, ești de bun? Bă, dar cum citeam eu pe internet tot felul de diete și rețete cu ceapă și pătrunjel, la un moment dat dau peste un site care promitea că îmi fac ei mâncare. Doar să selectez acolo numărul de calorii pe care îl vreau, dacă vreau cu carne sau fără carne, cu lactate sau fără lactate, și apoi poc îmi livrează ei acasă în fiecare zi 3 mese și 2 gustări, calculate frumos la calorii, cu nutrienți, macronutrienți și toate alea, zic. Băi, ești nebun, păi combinație, bosulică, dacă îmi vine mâncarea ca la botul calului, e mai bine ca la mama, ești nebun. Doar că la mama era gratis, la ăștia erau 80 de lei pe zi, undeva la 20 și ceva de milioane pe lună. Zic, tai, 80 de lei pe zi, păi de 80 de lei mi-au 2 șaorme de ale mari și mai rămân și cu bani de bere, ești nebun. Dar până la urmă zic, bă, aie, 80 de lei pe zi, dar pentru sănătate, frate. În plus, dacă stau să adun toate șaorbele, pizzele și burgerii pe care i-am băgat mine în pandemia asta, cred că ajută pe acolo, ești nebun. Așa că fără să stau prea mult pe gânduri, rup de la gură, de fapt pentru gură, 20 de milioane și dau comandă. Frumos, 1500 de calorii, că am zis, ce drecu, păi ori slăbesc, ori nu slăbesc. Carne să fie, lactate să fie, legume să fie, fructe să fie, de toate, frate, să fie de toate ca la șaorma. În total, pe toată luna, 2187 de lei, zic. Tai, să-mi o căruță de bani, ești nebun. În fine, cu durere în suflet, dau să plătesc. Bă, dar când să bag cardul, văd acolo un mesaj, cică dacă plătești cu cardul Guerilla, ai 10% reducere la comandă. Acum, eu n-aveam card Guerilla, dar mi-a sărit în ochi că Vasilica, lucrând la Libra, mă tot bătea la cap cu el. Că să-mi fac card Guerilla, că am reduceri la o groază de magazine, că se emite online, că vezi, Doamne, combinație de combinații. Așa că am făcut lucru evident și am sunat-o pe Vasilica, zic. Alo, ce fă, Vasilicu? Bine, uite pe la muncă, tu? Zic, și eu, acasă, auzi, tu ai card de la Guerilla? Da, normal, de ce? Zic, păi voiam să dau comandă pe un site și zic că am 10% reducere dacă plătesc cu cardul ăsta Guerilla. Păi da, nu ți-am zis, vrei să-ți faci? Zic, da, aș vrea, dar până îl fac, până vine, până astea, eu vreau să dau comandă acum. A, nu, că îl faci online și în câteva zile ajunge la tine.
Zic, nu mă, ce ai, nu mai aștept câteva zile. Nu vrei să-mi dai și mie cardul tău să dau comandă, că-ți dau eu banii apoi. Ei, cum să-ți dau cardul meu? Nu pot să-ți dau cardul meu, ce ai? Zic, mă, dracu, că nu doar dau comandă și-ți transfer banii apoi, doar știi că-ți dă cuvânt, ce dracu? Lasă, nu, că te știu pe tine și parcă mai aveai să-mi dai niște bani. Zic, lasă-mă, ce a fost, vorbim acum, dacă ți-ai zis că îți dau banii, îți dau banii, ce dracu. Da, mă, nu știu ce să zic, câți bani? Zic, nu-i mult, la banii tăi cei 2000 de lei. 2000 de lei? Dar ce vrei să-ți iei de 2000 de lei? Zic, niște astea, mă, la calculator mi s-a stricat. Când trebuie acum, zi-mi dai? Of, bine, hai, dar mi dai. Zic, da, mă, dacă ți-am zis ce ești nebună, îmi trimis tu o poză cu cardul, da? Bine, hai. În fine, primesc poza de la Vasilica, bag cardul pe site, parcă nici nu mai durea sufletul, ești nebun. Poc, reducere 10%, în total 1968 de lei. Tot era mult, dar cum nu era cardul meu, zic, bă, nu-i rău, mâncare pe toată luna cu gratis, nu-i rău deloc. Bă, dar imediat primesc mesaj de la Vasilica. Vezi că trebuie să-mi dai 1771 de lei. Zic, 1700? Cum dracu, frate? Bine, nu pot să zic că mă deranja, vorba aia, 1700 e mai bine decât 1900, dar nu bătea la calcul, așa că îi dau mesaj. E sigură? La care Vasilica, da, atâta e, de fapt a fost 1968 de lei, dar am primit înapoi pe card 196 de lei, că așa primești reducerea. Zic, bă, cum dracu, frate, că tot nu bate la calcul, ești de bun? Dar na, dacă Vasilica zicea că e bine, cine era eu să o contrazic? Îi dau mesaj și zic, bine, dacă zici tu, o să scoți și ți-i dau când ne vedem. Acum mi-e convenea evident, dar cum am ajuns de la 2187 de lei la 1771 de lei, tot nu înțelegeam. Așa că m-am pus să calculez, zic. Bă, deci totalul a fost 2187 de lei. Mi-au dat 10% reducere, am ajuns la 1968 de lei. Și apoi Vasilica a primit înapoi pe card 196 de lei. Deci încă 10%. Zic, bă, ești nebun? Ăștia mi-au mai dat încă 10% reducere la suma deja redusă cu 10%. Wow, le-a dat țapă, ești nebun? Zic, nu, că trebuie să dau rapid comandă și pe luna viitoare până nu se prindă ăștia de greșeală. Acum aveam cardul lui Vasilica, puteam să-l bag tot pe ăsta, dar nu mergea chiar așa că trebuia să dea Vasilica accept din aplicație. Și nu cred că ar fi dat dacă nu-i dădeam eu mai întâi cei 1771 de lei, așa că în final zic, bă, hai, las că-mi fac eu card, că în 3-4 zile până vine cardul, nu se ori prinde ăștia de greșeală. Și dacă se prind, nu e ca și cum am pierdut ceva. Zi și făcut, intru la ăștia pe site, completez acolo câteva date, bag o poză de pe buletin, poc, în câteva zile avea cardul acasă, zic, dă-mi zăule să nu să fi prins ăștia de greșeală. Între timp, până să-mi vină cardul, eu surasem deja pe toată lumea. Primul a fost Vijay, zic, bă, Vijay, fii atent, Jumidea de Jumidea ești nebun. Ce Jumidea, bă, fria drecu? Zic, bă, fii atent, ăștia de la Libra au un card, Gherila se numește. Și ce ai cu el reducere de 10% la o căruță de magazine. Bă, nu sună rău, dar care-i Jumideaua de Jumidea? Zic, Jumideaua de Jumidea, că ăștia nu știu ce dracu au făcut, dar pe lângă ea 10% mai primești încă 10%. Practic 20% te-ai dilit. Bă, ești la ce magazine? Zic, la toate, bossule, sunt o căruță, Asus, laptopuri, mâncățuri, cafenele, cazări, haine, toate alea ești de un. Eu zic să-ți faci acum repede până nu se prindă ăștia de greșeală. Mă, păi acum am fac, ești nebun? Ce vorbești, frate, că reclama mai mare ca mine nu le-a făcut nimeni, ești nebun? În fine, peste vreo 3 zile mă trezesc cu cardul acasă. Evident, primul lucru, pe site-ul cu mâncare. Poc, mâncare pe toată luna viitoare, 2187 de lei. Ba cardul, poc, mesaj acolo. Folosind acest card vei plăti 1968 de lei în loc de 2187 de lei. Zic, blană, până aici e bine. Dau, plătesc, dispar banii de pe card. Când ce să vezi, frate, aproape instant primesc înapoi 196 de lei. Zic, halai, bossule, misiune completă. Le-am dat o strațapă de 400 de lei până acum. Sincer, în momentul ăla, mai când venea să iau mâncare pe tot anul, ești de nebun, dar zic, nu, bossule, stai măcar să văd și eu cum e mâncarea, drecu. Dar dacă e bună și țapa merge în continuare, de aici mănânc toată viața, ești de nebun. Acum, mâncarea nu pot să zic că a fost rea, dar poate cele 1500 de calorii au fost cam puține pentru mine. Așa că uneori am mai simțit nevoia să compensez cu câte o șaurma. Iar în final, după 2 luni, am slăbit 4 kg. Nu-i rău, dar nici prea grozav, așa că am zis,
Bă, hai că poate nu mănânc toată viața de la ăștia. Bă, dar la 2 zile după ce am dat comanda, mă sună Vijay, face: Bosule, fii atent că mi-a venit cardul ăla, am dat comanda de un laptop de 50 de milioane, dar nu știu cum să fac să-mi dea reducere. Zic, păi, nu ți-a dat-o când ai făcut comanda? Bă, da, mi-a dat 10% înapoi pe card, dar ai zis că trebuie să mai îmi dea încă 10%. Zic, păi, pe aia trebuia să ți-o dea înainte să dai comanda. Unde înainte, bossule? Înainte, bă, când să plătești, să apărea acolo. Mi-a apărut pe dracu, bă, nu mi-a apărut. Zic, da, să vezi că s-au prins ăștia, ești nebun? La care Vijay: bă, păi scoate repede banii de pe card că ți iau ăștia banii înapoi. I-am scos, să-ți dai seama, 2 luni, n-am avut niciun leu pe card, de frică să nu-mi ia înapoi 400 de lei. Mă gândeam că mă sună castea să le dau banii înapoi, dar nu m-a sunat nimeni. Și cea mai tare parte e că la site-ul cu mâncare, șmecheria încă merge. Deși nu e chiar o eroare cum credeam eu. Aparent, după ce am discutat cu cei de la Libra, am aflat că reducerea inițială era doar o reducere suplimentară oferită de site-ul respectiv, care, cumulată cu reducerea de 10% aferentă cardului Guerilla, m-a făcut pe mine să cred că era o eroare și să dau comandă de mâncare de 40 de milioane. Dar nu pot să zic că îmi pare rău că mi-am făcut cardul, pentru că am reducere de 10% la o groază de magazine, inclusiv Asus, Taz și multe altele pe care le poți vedea dacă intri pe link-ul din descriere. Așa că dacă vrei să-ți faci și tu card Guerilla, îl poți comanda online, emiterea e gratis, livrarea e gratis, ai cu el acces la Business Lounge Otopeni, asigurare gratuită de călătorie, retrageri gratuite de la orice bancomat din lume, singurul cost e costul de administrare de 9 lei pe lună. Dar, după ce le-am povestit întâmplarea, cei de la Libra, pentru că nu degeaba o am pe Vasilica acolo, au fost de acord să sponsorizeze această poveste. Așa că dacă folosești codul Jimmy când îți comanzi cardul, nu mai plătești cei 9 lei pe lună. Practic îl comanzi gratis și gratis rămâne pe toată durata lui de viață. Singura condiție pentru sponsorizare a fost să-i dau cei 1700 de lei înapoi lui Vasilica. Așa că presupun că acum trebuie să scot de la bancomat și să-i dau data viitoare când ne vedem. Dacă nu cumva uit până atunci. Nu, și cam asta e povestea de azi. Până încheiere, vreau să ridic un pahar în cinstea celor de la Asus, dar și a membrilor care mă cinstez lunar cu bere. Mulți ani fain, bea o bere sau mai multe în cinstea voastră. Și nu uitați de taraba lui Jimmy, de unde vă puteți lua tricouri și hanorace cu tengură Vijay. Așa că nu da banii pe prostii, ia-ți tricoul cu Jimmy, intră pe jimmyshop.ro. Morala poveștii de azi, bă, știu că uneori e greu să refuzi. Dar poate nu-i cea mai bună idee să dai cardul cu împrumut, cu atât mai mult dacă persoana căruia îl dai nu e de cuvânt. Nu eu, evident, eu sunt de cuvânt, mereu am fost, ce dracu. Cheers!